Cultivator agricol profesional, 6 rânduri, 7 secții, rabatare hidraulică pe ambele capete, cu rezervor sac Big Ben, lățime reglabilă cu sape tip labă gâscă, care sunt dublu arcuite, ca pe combinator, cu elemente de dozare de precizie model Gaspardo, antrenare pe lanț, o construcție masivă, precisă și la un preț de fără concurență. Mulțumesc!